Pe teritoriul fostului restaurant Moara Veche din Dondușeni, membrii Societății Raionale a Vânătorilor și Pescarilor deja al doilea an au marcat sărbătoarea națională Ziua Vânătorului. Locul de popas vânătorii l-au amenajat cu fotografii și obiecte vânătorești și s-au apucat să pregătească bucatele. Iar toate acestea trebuiau apreciate de juriul competent, care mai apoi a determinat învingătorii unui concurs neobișnuit de sărbătoare. La început, colectivele de vânători din localitățile raionului s-au alineat, a fost ridicat drapelul și a răsunat imnul vânătorilor. Cuvinte calde de felicitare cu prilejul Zilei Vânătorului și privitor la obținerea noilor succese în sezonul de vânătoare și la concurs au fost adresate din partea conducerii Societății Raionale a Vânătorilor și Pescarilor, reprezentanților conducerii raionului și oaspeților de onoare ai sărbătorii. La Ziua Națională a Vânătorului, anul acesta au participat 7 colective de vânători din orașul Dondușeni, satele Baraboi, Climăuți, Pokrovka, Târnova, Țaul și Cernoleuca. Вот уже второй год в Донюшанах делается праздник День охотника. Сегодня собралась в Донюшанском районе. Deja al doilea an, la Dondușeni marcăm sărbătoarea Ziua Vânătorului. Astăzi s-au adunat la sărbătoare 7 colective de vânători. Băieții s-au pregătit de această zi și reușesc să ocupe în concurs locuri de frunte, pentru cea mai bună bucătărie, pentru ademenirea rațelor, pentru amenajarea locului de popas. Eu doresc ca în viitor numărul colectivelor de vânători să fie majorate. Astăzi 7, mâine 8, peste un an 10, 12 și să ajungă până la cel mai mare număr. Și învingători să avem totdeauna. В году 19 бригад, которые в коллективе есть в Донюшанах, приходили все и боролись за первое, второе, третье места. Vânătoarea s-a trecut în an foarte bine, fiindcă conducerea de la Dondușeni ne-a adus fazan. Cu braconierство ne-am luptat, sunt și iepuri, sunt și fazani. Foarte bine, anul trecut, Anul ăsta am început tot foarte bine. Ia cu sărbătoarea de azi, ne-am pregătit foarte bine, vrem să luăm un loc de frunte, ca și vrem noi. Principalul pentru vânători în această zi a fost nu prada vânată, dar a obține victorii în concursul organizat. Anul trecut, colectivul satului Cernoleuca vânătoresc a luat locul 2. Anul acesta noi ne sperăm ca prin orice puteri, adică în legătură cu bucătăria, cu prezentarea noastră, sperăm să luăm locul 1. Colectivul nostru anul trecut a vânat foarte bine. Suntem un colectiv format din vreo 9-10 persoane, niște băieți bravo. Охота это для нас это хорошее проведение времени, это своего рода отдых. Vânătoarea pentru noi înseamnă petrecerea cu folos a timpului liber, o odihnă activă cu vânătorii din Dondușeni. Iată, în spate se află brigada noastră. Sărbătoarea aceasta e de suflet. Nu ne trebuie atât prada vânată, cât odihna plăcută. Это праздник для dуши и не так добыча мяса, как отдохнуть. Sărbătoarea asta e mai frumoasă. Eu felicit bunealul cu Ziua Vânătorilor. Я хочу сказать, что сегодняшний праздник удался. Vreau să spun că sărbătoarea de astăzi a fost reușită. Îmi este plăcut să particip la sărbătoarea vânătorilor în raionul Dondușeni, deoarece 3 ani vin aici la această zi și fiecare vânător deja mă cunoaște la față. Vreau să le doresc la toți sănătate, bucurii și fiecare vânător să țină totdeauna minte că vânătoarea e un lucru colectiv, dar răspunderea e personală. Vă doresc la toți numai bine. Охота это дело коллективное, ответственность персональная. Удачи вам всем. La finele sărbătorii au fost determinați învingătorii concursului Zilei Vânătorului. Locul 1 la toate nominațiile a revenit colectivului satului Baraboi, președinte Viorel Gandrabura. Locul 2 l-a ocupat colectivul de vânători din satul Țaul, președinte Vitalie Matveev, și locul 3 a revenit vânătorilor din satul Climăuți, președinte Victor Nichitoi. Diploma de gradul 1 pentru pregătire celui mai gustos șașlâc i-a fost înmânată lui Victor Chiriac, vânător din Climăuți. Sărbătoarea a continuat cu veselie, muzică și dansuri până târziu.